Ce
ucenicilor tăi, Hristoase, bine vestitule! Slavă Sfinte Învierii tale, Doamne! Răznurim omorâre morții, sfârmarea iadului și începătura armei vieți veșnice, și să dăudăm pe pricinului dorul, celunul binecuvântat, Dumnezeul părinților și preasfătii. Slavă Sfinte Învierii tale, Doamne! Răznuim omorârea morții, sfârmarea iadului și începătura artei vieți veșnice, și să dăudăm pe pricinului dorul, celunul binecuvântat, Dumnezeul părinților și preaslăvii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Trăchele Sfântă cu adevărat și întru totul prăznuită, această noapte de mântuire și strălucită, a zilei cuntătoare de lumină, al învierii mai înainte vestitoare fi. Care lumina cea fără de an, din pământ trupește strălucita tuturora. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cărtele sfântă cu adevărat și într-o totul prăznuită, această noapte de mântuire și strălucită, a zilei purtătoare de lumină, învierii mai înainte vestitoare fi. Pentru care lumina cea fără de ani din mormânt trupește strălucita tuturora. Cel ce a izbăvit pe Fecior, iar cu curată veselește-te.
născătoare, pentru învierea celui născut al tău. Ascultă zidirea, se bucură și sată, că-l înviată Domnul, ia împlinit pădânul. O Dumnezeiescul, o iubitul, o prea dulce de pe plas, căci cu noi, fără minciună, te-ai făgăduit să fii până la sfârșitul veacului Hristoase, pe care ne acordă la nădejdia mântul, ne bucurăm credincioșii. Îngerul de lumină, femeilor strigata, urmați-vă jelirea când viața Domnului. O Dumnezeiescul, o iubitul, o prea dulcele tău glas, căci cu noi, fără minciună, te-ai făgăduit să fii până la sfârșitul veacului Hristoase, pe care ne acordă la nădejdia mântul, ne bucurăm credincioșii. Sufletea mea mărește tăria stăpânii, Paștele mari,